De fapt, ce aduce fericirea? Chiar, ce aduce fericirea? Dumnezeu. Dumnezeu. Dumnezeu cel adevărat, nu surogate, nu alte zeități. Da, Dumnezeu cel adevărat aduce fericirea, iar El aduce iubirea. Și iubirea ne face fericiți. Să fii rău cu tine. E o calitate, să fii rău cu tine. Să nu spui parte, să nu te vaiți, să nu spângi milă. Asta e secretul, la sfârșitul zilei. O anumită duritate cu tine însuți sau însăți, până la extrem, aș spune, pentru performanțe uluitoare. Smerenia e un gol. Smerenia e un gol pentru că atunci când te smerești, nu mai ai nicio părere despre tine. Știi cât de multă nimicnicie e în om. Și atunci lași tot ce știi și lași gol, pentru că nu ai ce să spui înaintea lui Dumnezeu, nu ai ce să spui. Nu ai cum să-ți spui parte, nu ai cum să-ți dezvălui nimic din ce crezi tu că știi, pentru că nu știe nimic. Și smerenia e un gol în care vine Dumnezeu și umple. Cu ce știe El? Onoarea e să pui capul pe pernă și să poți să zâmbești liniștit, fără să te simți rușinat. Onoarea este să știi că nimeni nu te privește, dar să te porți impecabil. Onoarea e să mă pot uita în ochii tăi și atât, fără niciun gând, fără niciun agenda ascunsă, fără niciun plan, fără niciun... Asta e onoarea. Eu, când trăiesc așa, sunt într-o excelență a mea umană, cu mine însă. Și sigur, nu mi iese mereu, dar mereu mă trag înspre asta. Ăsta este borderou pe care eu îl pun peste mine în fiecare seară și mă autoevaluez. Toți suntem nemuritori. De când ne-am născut, suntem nemuritori. Nașterea, de fapt, presupune nemurire. Fiecare zâmbet e nemurire. Fiecare gest bun e nemurire. Fiecare moment în care suntem onorabili e nemurire. Nemurirea este o sumă de crâmpeie de Dumnezeu în noi. Pentru că nu putem fi totali. Și atunci Dumnezeu adună ceva mic, cu ceva mic, cu ceva mic, să facă ceva din noi. Ca să ne facă nemuritori. Dar nemuritori cu El, nu nemuritori fără El. Vă salut, dragi prieteni, pe drept cuvânt încântat de revedere, pe drept cuvânt foarte încântat să am astăzi ca oaspete o femeie excepțională, frumoasă, curajoasă, credincioasă, sportiv de mare performanță în lumea artelor marțiale, boxului și luptelor, singura din România campioană mondială la kickboxing și arte marțiale mixte, deținătoarea a foarte numeroase centuri, trofee și medalii. Jurnalist sportiv, actriță, autoarea unor discursuri motivaționale cu ocazia diverselor evenimente, inclusiv pe platforma internațională TED și, peste toate, licențiată în teologie și artă sacră, specializată în pictură iconografică. Cristiana Budică, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Mulțumesc pentru prezență, bine ai venit. Bine te-am găsit, îți mulțumesc pentru prezentare. M-am străduit să fie cât mai fidelă performanțelor tale excepționale. Mulțumesc, sunt onorată. Știu că astăzi ai avut un eveniment pentru tine foarte emoționant. Ai participat la sărbarea de celebrarea centenarului liceului în care tu te-ai format, Iulia HD. Cum a fost? Așa este. A fost, cred că mai mult decât emoționant. Nu am mai fost în liceu de 16 ani. Mi s-a părut că parcă ieri am pășit ultima oară pe treptele liceului. Profesorii mei sunt neschimbați. Sunt la fel de tineri, sunt la fel de vii.
sunt la fel de prezenți. Chiar m-a impresionat vânzoleala de pe holurile liceului. Erau, cred că 1000 de oameni, sigur, au fost astăzi acolo, foarte mulți voluntari dintre elevii liceului, care acum sunt în băncile HD-ului. Și cred că pentru mine personal a fost așa o închidere de buclă foarte asumată, pentru că mi-am revăzut profesorii și cumva mi s-a și confirmat faptul că nu am greșit. Atunci când am intrat la liceu, tocmai pentru că făceam aproape toate lucrurile pe care le-ai menționat, încă de pe atunci, stăteam puțin la școală. Și prietenii mei cei mai buni de la liceu nu erau colegi, erau profesorii. Și am avut profesori excepționali întotdeauna, nu doar la liceu. Am găsit dascăli și mentori și modele de viață care m-au crescut și fiecăruia îi datorez o mică bucată sau o mai mare bucată din devenirea mea. Și astăzi am revăzut pe cei care mi-au fost alături altfel, nu ca dascăli obișnuiți, ca oameni care m-au sprijinit, uneori ca fani, în obținerea rezultatelor grele pe care le aduceam pentru România, fiind într-un liceu greu, cu prestigiu de elită în București. Și ei au fost cei care mi-au ținut brațele în sus pentru a putea face performanță nu doar în afara școlii, ci și în școală. Știu, te-am ascultat în numeroase interviuri și te-am admirat ascultându-te, că ai vorbit cu foarte mare respect pentru mentorii tăi. Întotdeauna, da. Și pentru cei care ne urmăresc, în premieră, o broșură scoasă chiar de liceul Iulia Hașdeu, cu cele 100 de nume de personalități care au fost pregătite în acest liceu, printre care figurează și invitata mea de astăzi pentru performanțele excepționale obținute în carieră. Cristiana Budică, felicitări încă o dată. Mulțumesc foarte mult! În pregătirea dialogului nostru ți-am studiat biografia și cariera și mărturisesc că a doua oară am fost foarte impresionat, ca să nu spun uluit. Și prima curiozitate care mi-a venit în minte, și am remarcat că nu doar mie, ci și foarte multora dintre cei care ți-au luat interviuri, a fost aceea care vizează compatibilitatea între pasiunile tale. Pe de o parte, pasiunea pentru lupta din ring, pe de altă parte, pasiunea pentru arta sacră și pictura icoanelor. Nu o să-ți cer un răspuns acum pe loc. M-aș bucura să centrăm dialogul nostru pe această curiozitate și să încercăm să construim pas cu pas un răspuns și dă-mi, te rog frumos, privilegiul de a fi eu pictorul care pictează personalitatea ta și la finalul interviului m-aș bucura ca a mea pictură să fie cât mai fidelă unui exact răspuns la această curiozitate. Sunt încântată de această propunere, pentru că n-am mai abordat niciodată astfel și pentru că de fiecare dată când dau orice interviu, apare această întrebare și de fiecare dată formulez și reformulez și reinventez și reintegrez noțiunile pentru a le explica cât mai bine și acum îmi place că vrei tu să faci acest lucru. Da, m-aș bucura să scot șevaletul, da, pânza și să încep minunat, tabloul. De acord. Icoana laică. Da, corect. Și încep cu un desen al unei fetițe care s-a născut în Pantelimon. Nu oriunde, la capătul lui Pașpe. Povestește puțin, dacă mă provoci, atunci să începem cu tramvaiul 14. Te rog. Pentru majoritate, zici tu într-un text, 14 era tramvaiul care o scotea din fundătura orașului în civilizație. Capătul de linie era refugiu și la propriu și la figurat. Dincolo, în spatele blocurilor de la șosea, era ascuns un alt univers, straniu, guvernat după alte legi. Când spuneai că locuiești la capătul 14, vedeai cum pupilele interlocutorului se măresc,
iar conversația se încheie subit. Așa că de foarte mică am înțeles că e mult mai înțelept să spun că locuiesc în Pantelimon, București, fără o adresă exactă. Ai vrut să fugi din acel loc? Nu cred că am vrut să fug. Am vrut să-mi fac bagajele și să plec. Asumat și recunoscătoare acelui loc. Pentru că acel loc, ca și mentorii pe care am avut de-a lungul timpului, au contribuit la formarea mea. Nu poți să explici unui om ce înseamnă subcultura dacă nu a fost acolo. Nu poți explica unui om care este în subcultură ce este subcultura, pentru că nu și-o poate recunoaște. Pe mine, acel loc m-a făcut să înțeleg că, de fapt, cunoașterea este biletul prin care voi pleca de acolo. Și mi-aduc aminte că în clasa 1 eram, evident, în prima zi de școală și toți copiii plângeau. Iar eu înțelesesem că școala este biletul meu de ieșire. Știam că acolo, la școală, voi cunoaște lucruri extraordinare care mă vor face să ies din locul ingrat în care ne aflam. Și eu și părinții mei. Și toți oamenii deosebiți care se aflau în acel loc, despre care am și scris în acel articol. Chiar era o situație ingrată, neînțeleasă pentru mine, pentru un copil care credea într-o meritocrație absolută. Acum mi s-a mai diminuat această zonă, dar tot pe bază de meritocrație gândesc în general. Nu e mereu reală, dar e ideală și eu sunt idealistă de fel. Da. Ai menționat de... Da, am printre notițele mele și acel fragment. În această captivitate erau însă oameni deosebiți, cu o noblețe pe care nu o găsești, poate în cele mai luxoase decoruri. Domnul Olteanu, de la etajul 3, semna perfect cu lui de Funès, cu aceleași trăsături comice unice. Era suficient să-l văd și mi însenina toată ziua. De cele mai multe ori se ascundea și îmi trăgea niște sperieturi întâia. Apoi era Steliana, care eu îi spuneam vecina, ca și cum așa ar fi chemat-o. Pe vecina nu-mi amintesc că n-am cunoscut-o, pentru că ea m-a cunoscut prima în pântecele mamei. Ea m-a învățat să mă rog și să deprind rugăciunea în minte, mereu. Mergeam des la ea pentru că era altfel și mă liniștea. Făcea o cafea minunată și cred că atunci am început să iubesc cafeaua. Greutatea de a trăi acolo mi-a potențat cu siguranță dorința mea de a excela, de a fi cea mai bună la școală și în sport, conștientizând că doar o educație temeinică te poate scoate acolo și, cel mai important, poate scoate acel loc din tine. Da. Dincolo de faptul că e un text foarte frumos scris și foarte emoționant, citindu-l m-am întrebat, școala a scos acel loc din tine sau l-a păstrat în tine metamorfozat cumva? Nu cred că școala, cred că Dumnezeu l-a scos din mine. Întâlnirea cu Hristos a scos acel loc din mine. Acel loc însemnând o rană. Locul ăsta rănește și atunci în om rămâne urma. Cicatricea, da, dacă rana se vindecă. Și numai Dumnezeu poate face asta. Noi oamenii suntem foarte limitați în a ne vindeca. În a ne autovindeca e doar un miraj. Pentru că atunci când lucrurile devin critice, locurile acestea ies din oameni. Și ei cred că nu le mai au, că s-au vindecat. Locurile astea se scot doar de Dumnezeu, sunt absolut sigură. Și în ceea ce mă privește, Dumnezeu a scos acest loc din mine, doar că pentru ca eu să conștientizez că e nevoie de un efort ca eu să mă eliberez de acest început, de acest loc în care am deschis ochii, practic. Școala m-a învățat cum să fac asta, cum să ajung acolo, prin educație și autoeducație, în care cred foarte mult. M-am autoeducat și atunci am putut să văd locul ăsta în mine.
Pentru că el am fost, desigur, toată lumea îmi spune, da, dar tu ai fost deosebită. Da și nu. Am avut niște trăsături deosebite primite în dar, absolut, dar am avut și lucrurile mai puțin deosebite, moștenite din acest loc, care era într-un fel, care avea anumite specificități pe care nu le găsești. Mahalaua, negrija față de celălalt. Violența? Violența mai puțin, pentru că cumva tatăl meu ne apăra în această zonă și n-am simțit niciodată vreun pericol asupra mea sau asupra mamei mele. Deși stăteam într-o oarecare gardă, dar nu ni s-a întâmplat niciodată nimic rău. Cumva violența era peste tot în anii 90 în București, nu doar în cartierele mărginașe. Și mai ce? Și cred că zona de lipsă de educație aproape totală. Cred că lipsă de iubire, de cunoaștere totală, în care singurul lucru de dorit era practic tot ce însemna proces biologic. Ce mâncăm, cu ce ne îmbrăcăm, lucrurile omenești. Basic. Ai pomenit de părinții tăi și cred că, auzindu-te în repetate rânduri, ai vorbit foarte frumos și cu mult respect și cu multă iubire la adresa lor și cred că un rol important în evoluția ta și în evadarea ta, să o numim cu ghilimele, din acel loc l-au părinții tăi. Desigur. Cât de mult te-a ajutat pe tine propria-ți raportare la părinții tăi în evoluția ta? Cumva, gândindu-mă acum, e foarte interesant, acum mă gândesc la asta, cred că nu i-am văzut detașați de mine. Nu-i vedeam în exterior, eram un tot. Așa mă raportam la ei. Și cred că pentru mine era foarte valoros și mi se părea foarte firesc că atunci când, momentele în care copiii doreau să spună ceva în jurul adulților, de exemplu, auzeam aceste cuvinte, taci din gură, nu vorbi, nu ne întrerupe, de la alți părinți, către copiii lor. Eu când doream să vorbesc într-un grup de adulți, în care erau și părinții mei, auzeam, da, te rog, ce părere ai? Spune-ne, te rugăm, cu ce vrei să contribui. Deci ei au fost oricum oameni deosebiți. Și atunci, clar că de asta spun că nu ne potriveam deloc în acel mediu. Și atunci această încredere că eu am voce, că de fapt despre asta e. Ei mi-au dat voce. Și asta nu puteam să-i disociez față de mine, până am mai crescut, desigur. Ei erau vocea mea. Pentru că ei îmi permiteau să mă aud. Ceva ce copiii din jurul meu nu își primeau vocea, asta cred. Și cred că, de fapt, până astăzi văd copii cu care lucrez, nu au voce. Îi rog să spună lucruri și le spun în șoaptă sau nu le spun sau se neacă sau încep să plângă. Și nu doar copii mici, adolescenți, nu au voce. Că nu au primit-o de la părinți, că nu au primit-o de la școală, că societatea i-a legat la gură să nu vorbească, aproape că nu mai contează. Cred că vocea am primit-o în primul rând de la părinții mei și îndemnul du-te și o să reușești, încearcă, bravo. Și îmi permit să adaug, Sigur. Probabil și un serios capital de încredere, pentru că știu că tu ai spus în mai multe rânduri că ai fost foarte ajutată de încrederea inoculată de părinții tăi care spuneau, Cristiana, tu poți, tu ești tare, Da. cea mai tare. Exact. Tu ești Cristiana și poți să faci orice, tu ești Cristiana și ești cea mai tare. Spune-mi, te rog, în clasa 4-a ai trăit o mică dramă, pentru că ai absolvit clasa 4 în anul 2000, când se anunța sfârșitul lumii. Da. Și sfârșitul lumii pe tine
te-a pus în gardă și ai zis că nu se poate întâmpla asta și că trebuie să te descurci cumva. Cum te-ai descurcat? Eu eram foarte furioasă de această anunțare a sfârșitului lumii, pentru că de 3 luni începusem să merg la dojo, la sala de arte marțiale, și iubeam acel loc. Și nu puteam să concep că abia am început artele marțiale și că se termină lumea și nu voi mai merge la dojo. Am fost foarte mânioasă și m-am rugat la Dumnezeu să nu se termine lumea, pentru că eu trebuie să merg la arte marțiale. Și se pare că m-a ascultat. Ai pomenit de părinți, ai avut și șansa ca tatăl să te îndrume spre artele marțiale, iar mama să-ți pună în mână creionul și pensula și să ambele tale pasiuni să fie ghidate de la început de cei doi părinți. Tu ai început la 3 ani desenul, pictura și la 7 ani, nu? Oficial cu părinții, da, din totdeauna practic. Și pictura la 7 ani și artele marțiale la 9 ani. Și ai ales artele marțiale grație unei recomandări care te-a trimis înspre tatăl Anei. Da. Care ți-a fost primul antrenor în afara tatălui, înțeleg. Așa este, da. Ajungem și la felul în care au evoluat cele două pasiuni. Până atunci însă aș avea o curiozitate. Știu că tu ți-ai dorit foarte mult în copilărie să fii medic. Da, așa este. Și ai fost de altfel și olimpică, națională la biologie, chimie, ai fost foarte sârguincioasă și ai avut rezultate excepționale în cariera ta de elev. Te-ai pregătit pentru medicină, aveai toate datele să intri la medicină și ai declarat cândva că ai renunțat spre surpriza mamei tale, spunând că ai văzut oameni care ies din spital și care nu sunt fericiți și că ai văzut că în spital de fapt există multă nefericire. Detaliezi? Sigur. În viziunea mea ideală, doream să devin medic pentru a vindeca oamenii, iar oamenii fiind vindecați, evident, vor fi și fericiți. De fapt, voiam să fac oamenii fericiți. Asta doream. De asta doream să fiu medic. În plus, îmi plăcea foarte mult să învăț și credeam că atunci când voi fi neurochirurg, pentru că asta îmi doream să fac, voi face foarte mult bine pentru oameni. Mi-aduc aminte că am fost la un moment dat la facultatea de medicină într-un schimb de experiențe și m-a întrebat profesorul de acolo pe ce specializare vreau să merg. Știa că sunt cu rezultate la olimpiadă și că intenționez cu seriozitate să fac medicină și nu oricum. Doream să fac performanță și în domeniul ăsta. Și m-a întrebat, m-a văzut atletică și m-a întrebat dacă fac un sport. Și am spus că da, sigur, fac un sport. Și m-a întrebat de performanță. Da, ce sport? Arte marțiale. Și a zis, nu o să mai faci arte marțiale dacă vrei să fii neurochirurg. Și am întrebat de ce? Și a pus mâna așa și a făcut, pentru că nu trebuie să-ți tremure mâinile dacă vrei să operezi oameni pe creier. Și asta a fost prima mea întâlnire cu realitatea fizică a unei meserii de neurochirurgie. N-am spus că nu voi renunța la arte marțiale, nici altceva, dar a fost acolo un pinpoint în realitatea mea de viitor medic în care, ok, deci nu mai pot să practic arte marțiale. Bun. Deci, o informație reală de la un profesionist. Și evident, cum întotdeauna am ascultat profesioniștii, chiar l-am crezut. Și a fost și cu sens pentru mine acest lucru. Nu puteam să mă joc cu așa ceva, evident. All in, nu merge altfel. Apoi, la 18 ani, am avut niște probleme de sănătate cauzate de supraantrenament și am ajuns să fiu internată prin mai multe spitale din țară. Și într-unul din ele am stat mai mult. Am putut să surprind un ritm și o dinamică a vieții de medic, pentru că vedeam gărzile, vedeam cum interacționează medicii, le vedeam personalitatea. Încercam să înțeleg cât mai mult din ce ar însemna ca eu să fiu în locul unui medic de acolo. Și mi s-au părut foarte obosiți și aproape că parcă nu păreau sănătoși. Ei vindecau oameni, dar nu păreau oameni sănătoși. Și asta m-a pus pe gânduri. Serios. Dar nu asta a fost punctul terminus.
Vedeam oameni care erau clinic sănătoși, se îmbrăcau, plecau acasă și plecau foarte triști. Și nu înțelegeam de ce nu sar într-un picior până acasă de bucurie, pentru că erau vindecați și chiar erau vindecați și recuperați. Și atunci am înțeles că, de fapt, e posibil ca la oameni să nu fie vorba despre sănătatea fizică, ci despre altceva care aduce fericirea. Și, de fapt, ce aduce fericirea? Chiar, ce aduce fericirea? Dumnezeu. Dumnezeu cel adevărat, nu surogate, nu alte zeități. Da, Dumnezeu cel adevărat aduce fericirea, iar El aduce iubirea. Și iubirea ne face fericiți. Da. Cristiana, hai să trecem la cele două imense pasiuni și să le disecăm. Sigur. Și începem cu performanța ta sportivă. Care e secretul atâtor succese și atâtor performanțe excepționale? Aș spune în primul rând disciplina. Disciplina și, practic, în același spectru e și consecvența. Și pe locul 2, dar cred că ăsta este un ingredient foarte rar și aproape imposibil de învățat. E ceva care e din interior, e sau nu e. Și de obicei îl observi. Dacă cineva îl are, nu îl poți antrena. Nu antrena, ci arăta. Nu îl poți... Nu e teachable. Nu e ceva ce poți învăța un om să fie sau să facă. Și acest element este... o să vorbesc așa în termeni mai laici. să fii rău cu tine. E o calitate, să fii rău cu tine. Să nu spui parte, să nu te vaiți, să nu spui de milă. Ăsta e secretul, la sfârșitul zilei. O anumită duritate cu tine însuți sau însăți, până la extrem, aș spune, pentru performanțe uluitoare. Eu, ca pictor care acum ți desenează ție portretul, aș adăuga și multă ambiție. Sigur. E undeva inclus în această răutate către sine. Curaj. Da. Sigur. Autenticitate. Da. Onestitate. Foarte multă. Lupta în ring este lupta adevărului, ca toate măștile. Așa că, da, onestitate cred că e... De fapt, onestitatea este la pachet și nu ai cum să scapi de ea. Adică vrei să o minți și nu poți. Da. Ce spuneți la ureche se va striga de pe case. Asta e sportul de luptă. Da. S-ar putea să-mi iasă tabloul. Sper. Dacă nu, zicem că e abstract. Că toți suntem în arta postmodernă. Da. Mi-am însemnat câteva lucruri care chiar m-au pus pe gânduri un pic. Tu ai spus că te-ai antrenat foarte des motivată de frica de a nu pierde. Da. Ce înseamnă asta? Frica de a nu pierde? Dacă este să fim puțin pentru 2 minute psihologi, Da. cum definim noi frica de a nu pierde prin raportare la dorința de a câștiga? E foarte interesant. Cred că s-au și scris cărți și se vor mai scrie despre acest subiect. Frica de a nu pierde cred că are mare legătură cu adevărul pe care încerci să-l țeși despre tine, în tine, până înțelegi ce e cu tine pe pământ. Și în momentul în care câștigi, acea victorie îți dă un egal. Aha, deci ești curajos. Câștigi, încă un egal. Ești puternic. Câștigi. Să zicem, în urma unei accidentări pe care ai reușit să o depășești. Aha, deci ești rezilient. Câștigi după o perioadă de pauză. Aha, deci și ai puterea de a reveni, care e o mare putere. Și toate aceste victorii sunt piese de puzzle al unui adevăr intrinsec, în care tu îți țești propriul adevăr despre propria persoană în interior. Și evident,
iese și în exterior, pentru că aceste victorii odată sunt cu egal pentru tine însuți și sunt cu egal și pentru lume. Și atunci sunt două dimensiuni total diferite, cea exterioară a lumii, în care tu spui ceva lumii, dar lumea aude fiecare prin propriile matrici și atunci fiecare te vede într-un fel și are propria identitate despre persoana ta și identitatea ta, care e țesută de aceste micro informații din victorii. În momentul în care te gândești că pierzi, apare un cutremur în care toate piesele din tine, din acest adevăr, sunt zgâlțite puternic. Oare e așa? Oare stă? Asta e frica de a pierde. Oare stă tot ce crezi despre tine? Chiar e adevărat? Pentru că, în general, când performezi și ajungi să câștigi, în orice domeniu, apare un sindrom al impostorului. Și asta e dintr-o smerenie, dintr-o înțelegere că e atât de multă vastitate în orice domeniu pe care îl alegi să-l studiezi cu adevărat. E atât de vast că nu-l poți cuprinde. Adică nu e adevărat că îl poți cuprinde. Și atunci, înțelegând asta, apare uneori un sindrom al impostorului. Și atunci, doar gândindu-te că s-ar putea să pierzi, este acest cutremur al identității personale. Oare e așa? Și pierzi. Pentru tine ce a fost mai folositor în formarea ta? Succesul sau eșecul? Uite, asta n-am mai spus-o până acum nicăieri. La început am pierdut, adică în adolescență. Am început să concurez la 13 ani, primul concurs a fost foarte bine, am câștigat, dar apoi următoarele nu am mai câștigat. Ceva se întâmpla cu mine în ziua competiției și mă necau emoțiile, știam că am foarte multe de dovedit și nu reușeam, nu se țesea nimic. Adevărul pe care îl raportam la antrenamente și în toată perioada foarte dură de antrenamente, nu reușeam să-l arăt. Se disipa, așa, era ca un nisip printre degete. Și asta s-a întâmplat 3 ani, de la 13 la 16. La 16 ani am început să câștig. Și cred că acele înfrângeri au fost foarte importante pentru mine, pentru că au fost întrebarea, ok, cât de mult îți dorești? Da, ești talentată, ești muncitoare, ești cea mai cea, ești elevul anului, campioana sălii, dar când trebuie să confirm, nu merge. Cât de mult îți dorești chestia asta? Și la 13 ani, cât de mult îți dorești? La 14, cât de mult îți dorești? La 15, cât de mult îți dorești? Și la 16, iar. Și la 16 mi s-a și dat răspunsul. A trebuit să întreb câțiva ani la rând. Cât de mult îți dorești? Am fost întrebată de aceste eșecuri. Cât de mult îți dorești? Te-ai făcut de râs. Cât de mult îți dorești? Ți-ai dezamăgit antrenorul. Cât de mult îți dorești? Au râs de tine colegii. Cât de mult îți dorești? Te-au învins adversare net inferioare. Cât de mult îți dorești? Și la 16 ani am primit răspunsul, practic, câștigând. Și așa am ajuns în Japonia la 16 ani. Deci, practic, dintr-o linie de înfrângeri, care, practic, nu au fost înfrângeri. Prin urmare, să înțeleagă cei care ne privesc că în perioada de formare a campioanei, eșecurile au contat mai mult. Sigur că da, sigur. Spune-mi, te rog, eu ți-am ascultat povești din cariera ta. Nu avem răgaz să le evocăm pe toate, dar mi-am notat câteva care pe mine m-au impresionat în mod particular, pentru că au o semnificație specială. Și aș vrea să le audă și telespectatorii noștri. 3-4 dintre ele. Da. Într-o ordine aleatorie. Dezamăgirea pe care ți-a produs-o antrenorul care a râs de tine când tu i-ai zis că obiectivul tău e să fii campioană mondială. Cum s-a întâmplat? Eu te-am auzit vorbind, dar interesant și pentru cei care au ne fost urmăresc. Mai mulți antrenori care au râs. În fine, râs e mult spus. Pentru mine a fost poate aș fi zis cutremur, dar a fost un cutremur fără replică. În sensul că atunci m-a zguduit pe moment, ca și așa cum am primit reacția.
la care nu m-aș fi așteptat deloc. Și apoi, evident, acea râvnă în care, pentru cei care au făcut sport de luptă sau măcar au făcut un antrenament sau au boxat cel puțin odată și au luat un pumn în față, există o zonă în care îți iei pumnul, ai un șoc și apoi imediat te trezești și trebuie să faci ceva, că altfel nu e ok. Exact, și trebuie o râvnă interioară din care să poți, dintr-o lovitură încasată, să faci ceva cu ea. Adică acea lovitură te poate trezi la realitate. Și asta s-a întâmplat cu mine. Practic așa am simțit-o, ca pe o lovitură primită în plin și în momentul imediat a trebuit să iau o decizie interioară. Ce fac cu ea? Mă duc și plâng acasă și renunț la orice, pentru că oamenii care ar fi trebuit, și nu folosesc de trebuie, dar ar fi trebuit să mă susțină, pentru că cu ei muncisem o perioadă sau ei mă formaseră ca și antrenori, n-au zis prezent la ce le spuneam că aș vrea să fac. Dar aici întotdeauna cred în ideea că pentru a nu judeca trebuie să te pui și în papucii celuilalt și să privești din ochii celuilalt situația. Și, evident, maturizându-mă, am înțeles de ce au reacționat așa, ca să-i pot ierta și să fie un subiect închis. Dar asta pe mine m-a motivat și reacția imediat următoare după ce am încasat a fost ba nu, eu o să fac asta și o să vă arăt că eu asta o să fac. Spune-mi, te rog, ai trecut prin foarte multe dificultăți. Îmi imaginez că și cei care ne urmăresc își imaginează și evident că sunt antrenamente foarte dure, că îți trebuie foarte multă disciplină, multă determinare și o condiție fizică care să te susțină. Tu ai avut, din păcate, numeroase accidentări sau stări proaste și povestește-te, rog frumos, episodul de dinaintea finalei din Antalya. Da. Antalya este un moment deosebit pe care îl port în mintea mea întotdeauna ca o lecție teologică. N-am ajuns încă la subiectul teologie, dar sunt întrepătrunse și este cel mai bun exemplu sau unul dintre cele mai bune. Și le spun întotdeauna copiilor, dar tuturor, le spun că uneori e suficient să fii prezent. Ca Dumnezeu să poată să lucreze cu tine, dar tu fiind acolo. Dacă nu ești, nu are cu cine să lucreze. Momentul Antalya era primul meu campionat mondial la senior de amatori. Aveam 18 ani. Avusesem multe meciuri până în finală. Momentul finalei, starea mea de sănătate nu era prea bună. Uneori, în timpul antrenamentelor, trebuia să mă opresc pentru că nu mai puteam sta în picioare. Și înainte de finală, cu jumătate de oră, am avut o astfel de criză. M-am întins pe scaune undeva sus, să nu mă vadă nimeni. Antrenorul știa de aceste probleme, desigur. Și i-am spus, nu mă pot ridica. Pur și simplu. Am muncit atât de mult pentru momentul ăsta și nu mă pot ridica. Corpul meu refuză să mai facă orice, inclusiv să stea în picioare. Și asta puțin cu mine, a zis, ok, lasă-mă să mă duc până jos. S-a întors repede și mi-a zis, ai încredere în mine? Evident că aveam. Și am zis, da. Atunci mă asculți. Cu orice putere care ți-a mai rămas, te ridici, mergem jos lângă ring, facem palmare, adică un antrenament la peduri, în care lovești cât de tare poți, cât de repede poți, cât de bine poți, 2 minute, după care eu vin și te aduc și te întind aici și atât, se termină tot și nu mai trebuie să te ridici de aici. Facem asta? Și am spus da. Cu o putere supranaturală am făcut acest lucru. Nu am întrebat de ce, nu aveam putere să întreb. De ce facem asta? Cum să facem asta? Nu erau întrebări. Pur și simplu atât mai puteam să execut cererea antrenorului. Am făcut acest lucru, m-am dus înapoi în tribună, m-a urcat pur și simplu până în tribună, m-a întins pe scaune și m-a lăsat acolo. Cred că am și adormit, că nu mi-aduc aminte exact când a venit și a pus mâna pe mine, am deschis ochii și a zis, ești campioană mondială. Da. Cheia
cheia poveștii este că, fără să știu, antrenorul văzuse că adversara mea avea o accidentare gravă la genunchi. Și practic el a pariat totul pe o intimidare psihologică în care știa că dacă va urca în ring cu mine, cea care am lovit la palmare într-un mare fel și foarte tare, puternic, cu ultimele puteri, de fapt, ar putea suferi o accidentare care să o scoată din circuitul competițional 1 an, 2 cât durează niște operații la genunchi, ceea ce nu-i de dorit, sau chiar o încheiere de carieră, pentru că genunchiul e foarte complex și de obicei sportivii care au probleme cu genunchii nu își pot reveni, cel puțin în sporturile de luptă, foarte greu revine genunchiul să fie în plenipotența lui. Și atunci, da, așa am câștigat primul titlu la amatori la 18 ani, fiind prezentă, dar nu în ring. Dacă vorbești de titlul de la Milano, Da. și acolo e o poveste care m-a impresionat. Da. Și acolo s-a întâmplat ceva. Zine de acel ceva. Acolo este cevaul. De starea trăită în saună, când voiai să mai pierzi câteva grame pentru a fi în conformitate cu regulamentul. Da. În saună am... Deci, setting-ul este un pic sinistru, nu mâncasem de 2 săptămâni și nu băusem apă, practic, cred că de 1 săptămână, adică doar îmi umezeam buzele. Asta nu știam. Da. Apropo, ca și zonă de discuție, setea este cel mai dur lucru de îndurat dintre toate lucrurile. Setea reconfigurează omul într-un fel teribil sau angelic. Eu am simțit doar partea teribilă, nu cea angelică. Dar existau și metode de antrenament bazate pe privarea de apă? Da, sigur. Așa se fac slăbirile maximale care se fac în sporturile de luptă cu deshidratări foarte mari. Eu nu sunt de acord cu ele. Cred că la un dat vor fi interzise pentru că dacă studiem din punct de vedere medical, primul lucru care se deshidratează e creierul. Și omul e supus la niște riscuri enorme. Apoi rinichii suferă îngrozitor de mult. Adică orice medic ne poate confirma asta. Și sunt multe decese în rândul sportivilor de luptă din cauza acestor slăbiri, dar e o întreagă industrie care promovează acest show. E un show, e entertainment. Și atunci e foarte greu să va ieși din el, dar iată că boxul a reușit să iasă din aceste slăbiri prin niște regulamente foarte stricte de greutate, adică se menține o ordine în greutatea sportivilor pentru a nu face acest yo-yo, adică de la cântar până la meci, sportivii au chiar și 15 kg. Da, și e un yo-yo bazat tot pe frică. Eu de 80 de kilograme ca bărbat nu vreau să lupt cu celălalt care are 90, eu având tot 90 în mod normal, și atunci ca la 80, celălalt nu poate să scadă atât de mult, nu-și poate reveni atât de repede și atunci e o joacă din aceasta cu kilogramele și cu cine își revine mai bine. Asta se întâmplă cu 2 zile înainte de meci. Un autoflagel bazat pe frică. Pe când în timpurile de glorie ale luptei, în special în MMA, adică Pride, UFC-ul de la început, luptau pur și simplu, fără categorie neapărat. Pur și simplu luptau în câte kilograme erau sănătoși și bine. Dar acum e foarte mult industrializat și pe bază de entertainment e foarte mult volum de content video care se face în aceste slăbiri dramatice, care atrag vizualizări și... Iartă-mă că te întreb, o foarte mică paranteză, o curiozitate. Da. Spuneai cândva că voi luptătorii, nu spuneți niciodată sau nu spuneți niciodată că joc un meci. Niciodată. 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 Cum spuneți? Lupt. Da. Da. Deci eu mâine lupt, nu joc. Da. Niciodată. Nici copiii nu spun mâine joc meci. Mâine lupt? Mâine lupt. Sau am meci. Da. Închid paranteza și te rog să revii la povestea de la Milano. Da. Și deci am făcut setting-ul, starea mea de a fi era destul de
subjugat de aceste două zone, sete și foame. Dar foamea oricum nu se mai simte. Setea însă este teribilă. Și am intrat în saună. Și nu mai puteam, pur și simplu. Și am început să am un dialog cu Dumnezeu în care mă certam, strigam către El pentru că nu înțelegeam de ce mi se întâmpla asta. Corpul mi se blocase, foarte ciudat tot ce s-a întâmplat acolo ca și context și strigam către El și nu am simțit nimic. Și dintr-o dată nu l-am mai simțit pe Dumnezeu și deși eram la foarte multe grade în saună, eu simțeam că sunt într-un abator, într-o cameră frigorifică. Așa simțeam, în interiorul meu. Pentru că nu-l mai simțeam pe Dumnezeu. Și a fost prima dată când mi s-a întâmplat așa ceva și singura dată, slavă Domnului. Înțelegând că de când sunt conștientă am avut senzația și sentimentul dumnezeirii cu mine. Și atunci, în acel moment, l-am pierdut. Și în momentul ăla am înțeles de fapt ce simt ateii, pentru că eram destul de... Aspră cu atei. Aspră, foarte aspră, da. Nu puteam să înțeleg cum să nu simți, adică ce înseamnă asta. Și am simțit și eu, am gustat puțin din lipsa lor de sentiment și e teribil. Dacă asta simt, nu pot simți altceva și e teribil. Și atunci, de asta nu poți judeca pe nimeni până nu te uiți prin ochii celuilalt. Doar că nu mereu se poate. Da. Și atunci conflictul meu cu Dumnezeu a continuat foarte bătăios din partea mea. El nu mi-a răspuns. Dar eu i-am spus. Și i-am spus, dacă acum ți-ai ales momentul să mă părăsești, atunci foarte bine, să mă fac de rușine, mâine să pierd, lucru pentru care m-am pregătit o viață, dar să-ți fie rușine. Că tocmai acum ți-ai ales să mă părăsești, să-ți fie rușine. Și am mai stat în saună ce am mai stat, nici nu mai știu. L-am dat, a venit antrenorul, m-a pus pe cântar, m-au zis ok, oricum abia stăteam în picioare. Și m-am pus în pat. Și din momentul ăla, de fapt, a început Dumnezeu să aibă grijă de mine. Acum mi-am dat seama. Pentru că m-am pus în pat și mi-a bătut cineva la ușă. Am deschis și era foarte târziu, aproape de miezul nopții. Și am deschis ușa și era unul din ospătarii hotelului, care văzuse tot ce s-a întâmplat, mișuna pe acolo. Și el s-a gândit că e posibil ca mie să nu fi luat nimeni nimic de mâncare. Și s-a gândit că dacă mâine eu am mei și am trecut prin așa ceva și a văzut sauna și așa și cântarul, să-mi fie foarte foame. Și el s-a dus la bucătărie în acea seară și mi-a oferit niște paste. Și mi-a bătut la ușă și mi-a explicat toată povestea și ce, uite, ți-am făcut niște paste. Crezi că te ajută? Și nu mi-a venit să cred, pentru că, într-adevăr, nu aveam nimic de mâncare, nu păstrase nimeni, nu s-a gândit nimeni la treaba asta. Și am luat o bucătură, că nu puteam mai mult. Am băut foarte puțină apă, am luat o bucătură de paste și m-am pus în pat. Am încercat să-mi strâng pumnii și nu aveam forță să-mi strâng pumnii. Și eu am adormit. În aceeași lipsă de a-L simți pe Dumnezeu. A doua zi de dimineață am deschis ochii. Primul lucru am strâns pumnii, fără să mă mișc deloc. Și am simțit o putere totală în pumni și am spus astăzi o să câștig. M-am dat jos din pat și totul era ca de obicei. Dumnezeu cu mine. Și asta a fost episodul Milano. Foarte interesant. Spune-mi că dacă suntem la capitolul anecdotic, o altă poveste a ta care m-a impresionat a fost... Tu cu siguranță ai 1000 de povești, dar din nou m-a impresionat o poveste despre o confruntare a ta cu o sportivă din Turcia, Da. care s-a comportat foarte necivilizat cu tine și care a avut o revelație în somn. O spui și pentru cei care ne privesc, te rog? Da. Songül o chema. Songül era turcoaică, jet be jet, luptătoare. Dacă era acum 500 de ani, era pe cai.
La cântare a venit foarte agresivă și luptătorii bărbați se uitau la ea intimidați. A venit foarte hotărâtă să-și facă treaba. Și a doua zi m-a anunțat cineva că adversara mea este la intrarea în sală și cu antrenorul ei și nu are cine să-i preia. Eu am făcut ochi mari, le-am spus că nu mă pot duce, că ați văzut ieri ce comportament a avut. Poate face meciul în fața sălii și nu în ring și pierdeți spectacolul. Și au spus, da, te rog, du-te că nu are cine să-i preia. Era ceva în organizare care n-a mers. Și ok, m-am dus să o iau pe songhiul, să o duc la vestiar. Și mă apropii de la distanță și le fac semn să vină să-i duc la vestiar. Eu cumva păstrând distanța să nu aibă vreo reacție ciudată și chiar să facem meciul înainte. Și ea mă vede, are niște ochi foarte mari, foarte frumoși. Mă vede și se umplu ochii de lacrimi și vine și mă ia în brațe, dar dintr-o dată. Și eu, prima reacție a fost să bag vorbia în piept. Mă gândeam că mă atacă, că e ceva. Și m-a ținut mult, apoi m-a luat de umeri, s-a uitat la mine cu ochii în lacrimi și neștiind engleză nu putea să comunice. Atât a fost. Nici antrenorul nu putea să comunice, nici el nu știa decât germană și noi nu vorbim germană. Și s-au dus la vestiar. Intrăm în ring, evident, mi-am explicat asta ca o luptă psihologică, că o zi înainte a fost leu și acum e miel și de fapt să mă zăpăcească pentru ca în ring să am o sincopă, pentru că în ring și 0,1 secunde de sincopă de reacție poate fi sfârșitul meciului. Și așa am putut să o descifrez comportamentul. E foarte neobișnuit. Am intrat în ring, a început meciul, s-a ridicat toată sala polivalentă în picioare, practic, adică a fost foarte agresiv meciul, ea foarte agresivă. Eu am și uitat că m-a luat în brațe pentru că nu mai era timp de așa ceva. Adică în sensul întrebării, pe cum m-a luat în brațe și acum nu e despre așa ceva. Când intrăm în ring, este all in, repet. Și am câștigat meciul. Meci foarte dur, foarte puternic. Și evident, ca oameni civilizați, pentru că erau în România, invitați în România, eu și soțul meu i-am invitat la masă după meci. Și am fost în București la un local unde erau oameni turci. Și a venit un translator. Și au început să vorbească. Antrenorul și fata cu translatorul. Mult. Și translatorul la un moment dat a început să plângă. Și noi, evident, ne uitam ca la un spectacol la ei trei și noi ne uitam la ei. Ok, ce se întâmplă? Și translatorul se uită la noi și zice, a spus că azi noapte a visat că voi două sunteți surori și că nu trebuie să luptați și de asta a venit și te-a luat în brațe și că ea simte o iubire atât de mare față de tine, că de asta a făcut acel gest și te roagă să o ierți. Dar ea te iubește foarte mult pentru că asta a văzut în vis, că sunteți surori. Dar a fost atât de emoționant că toți plângeam, am început toți să plângem. Pentru că a fost, inclusiv după transferul acela din ring energetic, care e foarte puternic și mai ales dacă e impersonal, e foarte puternic, ca și corporalitate, dar și metafizic. E un transfer informațional. Adică eu când lupt, de exemplu, cu turcoaice, nu lupt doar cu turcoaicele, simt ceva transgenerațional dinspre ei, care vine înspre mine. Se simte. Dar nu am cum să explic asta unui om care n-a simțit asta cu adevărat. În spatele lui se simte ceva. Când lupt cu olandezii, se simte altceva, o altă formă de luptă, pentru că olandezii, evident, au o altă istorie în spate despre cum au luptat și se simte altfel, absolut altfel. Se simte rece, se simte calculat, se simte cum au cucerit ei lucruri. La turci se simte altfel, se simte cu foc, cu pasiune, cu învăluire, cu mult, câtă frunză, câtă iarbă. Da, e foarte interesant. Foarte interesant, într-adevăr. Ai pomenit de soțul tău și ai mai făcut aluzie la eventualitatea ca Soghiul
acum 500 de ani să fie pe un cal. Da. Dăm voi o paranteză pentru cei care nu au explicația de ce numele tău de pe scenă este Mogul. Da, mongol, da. Mongol. Da. Mongol înseamnă de neînvins și soțul meu când am devenit un cuplu și a văzut ce eforturi fac pentru a mă antrena, pentru a munci, pentru câtă consecvență, câtă disciplină, câtă, în toate. Și că această profesie nu e de la 9 la 5. Nu e de când începe antrenamentul până se termină antrenamentul. Nu e de când te trezești până adormi și inclusiv cum dormi, cât dormi, când dormi, este pentru această profesie. Este 24 din 24. Și el văzând asta și văzând complicațiile mele de sănătate, cărora nu le puteam da de cap, el a spus, știi ceva, tu ești mongol, tu ești de neoprit. Ca și cum cineva te-a ținut într-o cușcă până la 40 de ani, ai ieșit și ai cucerit lumea. Și cam așa a fost. Da. Știu că a fost și o zi în care ai trăit o nefericirea unui abandon temporar. Ai povestit despre o zi nefericită din viața ta când ai vrut să renunți. Da, așa e, nu m-am mai gândit de mult la asta. Te rog să te gândești acum. Mă gândeam care. Că n-au fost, dar a fost odată, da, așa este. Da, când am trecut la profesioniști, am avut primul match pro, foarte nepregătit, adică înainte de a face un match, e un match care se numește potrivire de adversari. Îmi vine în engleză termenul și aș vrea să vorbesc în română. Și potrivirea asta de adversari nu a fost potrivită, practic. A fost foarte dezechilibrată, în defavoarea mea. Și atunci mi-am dat seama că a fost o problemă totală de strategie a antrenorilor. Le-am spus că ar trebui să schimbăm niște lucruri și n-au fost de acord. Și atunci am simțit că trebuie să plec, să fac lucrurile altfel, pentru că nivelul profesionist nu are nicio legătură cu cel amator. Sunt două lumi diferite, total. Ca și impact, ca și abordare, ca și mentalitate, ca și pregătire, totul e diferit. Și atunci, gândindu-mă că ar trebui să plec, cumva în loialitatea mea și în maniera în care priveam lucrurile, pentru că în arte marțiale de obicei se face o loialitate față de antrenor. Antrenorul nu e doar un antrenor, e un mentor, e un model. Și pentru că are legătură cu această durere fizică pe care altcineva ți-o pune pe tine. Adică una e să zicem tenis. Joci tenis și ai dureri fizice, evident. Dar tu însuți ți le generezi prin forțare, prin mai mult decât poți, prin depășirea limitelor fizice, prin, extensii extra pe care le faci în timpul meciului. În sportul de luptă avem odată durerile pe care ni le provocăm singuri de la efort, dar sunt și durerile provocate din exterior. Și în momentul în care te antrenezi în sfera asta, legătura dintre tine și antrenor, dintre tine și colegii cu care te antrenezi, se creează, dacă e autentic, devine foarte strânsă. Pentru că nu poți explica inimii, care are neuroni, de ce omul pe care tu îl consideri un model îți provoacă și durere în același timp. Că nu e un abuz. Adică ești de bunăvoie acolo, știind cu o direcție foarte clară că vrei să câștigi un titlu mondial, de exemplu. Și atunci se creează o conexiune foarte puternică între oameni. E și fizic, e și metafizic. Și din această loialitate nu puteam să gândesc că aș putea să plec și să caut altă variantă de a mă antrena și a continua cariera mea profesionistă, pentru care depășisem atâtea obstacole. Și o zi am zis, nu pot să le spun că plec și mai bine mă las. Da. Și chiar mi-am aminte că soțul meu a fost mirat de asemenea concluzie.
care era emoțională, puternic emoțională. Și mi-a zis ok. Și următorul răspuns a fost, hai să comandăm o pizza, să mâncăm orice. Gata, ai scăpat de chestia asta. Iar pe mine m-a lovit foarte mult asta, afirmația lui pe care l-a făcut-o cu bună știință. Evident, cunoscându-mă. Pentru că în mintea mea, dar de ce să scap? Că eu nu eram prinsă în ceva. Cum adică să scap? Eu eram eroină. Cum adică? Din ce să scap? Și mie nu trebuie să mănânc. Despre ce e vorba? De ce să mă bucur? Eu nu mă bucur de o pizza sau de altceva să mănânc. Și m-a tulburat și am zis, da, ok, dar deja începuse acolo să se întâmple lucruri. Și toată ziua am fost extrem de nefericită. Extrem de nefericită. Și am stat să mă gândesc că dacă decizia asta ar fi fost una corectă, chiar m-aș fi simțit, așa cum spunea și Octavian, eliberată, liberă, gata. Nu mai trebuie să dorm la maxim 11, nu mai trebuie să mănânc brocoli cu orez, nu mai trebuie să... Pot să fac orice. Pot să pierd timpul, pot să lenevesc. Nu mai contează. Nu să mă mai doară nimic. Pentru că un sportiv de performanță are toate durerile. Adică cine zice că nu e așa, minte. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Ai febră musculară peste febră musculară peste o altă febră musculară. Dureri de tot felul. Mereu apare ceva. Și de ce nu mă bucuram? Scăpasem în sfârșit de toată angoasa asta. Încă nu înțelesesem despre frica de a pierde, despre victorie. Inclusiv asta, scăpam și de angoasa asta cu victoria și eșecul și gata, eram liberă. Și eu eram foarte tristă. Și a doua zi... Da, și a doua zi am zis, nu e ok. Dacă ăsta e rezultatul, pentru că întotdeauna am zis că și cred asta și am văzut asta și am citit asta, că pomul se cunoaște după roade. Dacă pomul e bun, roadele sunt bune. Decizia mea, cum era dacă eu eram absolut nefericită? Clar nu era o decizie bună. Și atunci a doua zi am zis, nu, stop, și o luăm de la capăt. Și reformulăm și reconfigurăm traseul. Și așa am făcut. Și la sfârșitul acelui an am devenit campioană mondială profesionistă la Milano. Deci iarăși înfrângerea a venit ca să mă întrebe, ok, cât de mult ziceai că vrei chestia asta? Că nu e pentru toată lumea. Și e chiar din modestie spun asta. Când ți-am auzit evocarea acestei zile nefericite din viața ta, primul meu gând s-a dus spre o proprie experiență. Eu n-am făcut sport de performanță, dar am ascultat întâmplător, eram la Madrid, o conferință ținută de un fost basketbalist al lui Real Madrid, care făcuse echipă împreună cu un celebru fotbalist, Luis Enrique, a jucat la ambele mari rivale, Barcelona și Real, a fost și antrenor al celor de la Barcelona, și au făcut o expediție împreună și cu alți 3 sportivi de performanță, 5-5, ca să facă maratonul nisipurilor, le maraton de sablă, undeva în Sahara, o competiție care însemna vreo 500 de kilometri, 100 de kilometri pe zi, cu rucsacul în spate în care aveai și cortul, și apa, și ce știu eu, o raniță, pe care o duceai în spate, alergând pe 60 de grade prin nisipuri, cu insecte, deshidratare și alte riscuri. Și cel mai tare m-a impresionat, a fost foarte impresionantă toată mărturisirea acelui basketbalist, cu imagini, cu slide-uri, din timpul competiției, documentat, cu ei trecând linia de sosire, plângând cu toții. Dar cel mai tare m-a impresionat, știi ce? Mi-a zis, era foarte istovitor. Aveam de înfruntat dificultăți fizice incredibile. Aveam de suportat insecte care te pișcau tot timpul. Cea mai grea suferință era dată de ispita de a renunța. Da, așa este. În fiecare secundă a traseului, ispita de a renunța mă nebunea pur și simplu. Că puteam oricând. Cum spui tu, puteam oricând, că aveam mașini de asistență pe lângă noi, pe acolo. Mergeai, renunțai, îți luai o bere și te duceai și puneai
tu însuți capăt propriului tău supliciu. Da. Așa e. Da. Spune-mi, te rog, aș vrea să trecem și la capitolul următor. Sigur. Înainte, ca punct de trecere, îmi veni în timp ce vorbeai de pantelimonul tău și de provocări la care ai fost tu copil supusă și de toată cariera ta de luptător profesionist. E bătaia ruptă din rai? E o întrebare foarte interesantă, la care m-am gândit de foarte multe ori. Eu întotdeauna am făcut o distinție între bătaie și luptă. Lupta e ceva, bătaia e altceva. Bătaia e ruptă din rai și a căzut de acolo. Și căzută e, că e bătaie. Lupta, cred că este de undeva din sfera divinului. Pentru că, să zicem că am izvoadele iconografice și mi-l arată pe Sfântul Arhanghel Mihail cu o sabie de foc. Ce face cu ea? Luptă. Luptă, evident. Luptă. Deci există o luptă. Există o luptă. Acum, evident, să spunem ce fel de luptă, cu cine se luptă, nu cred că e în puterile mele de pregătire intelectuală să povestesc așa ceva și n-aș putea să spun că e ceva ce am studiat foarte intens. Pentru că, sincer, nu simt că am nevoie. E o luptă. În construcția tabloului tău îmi dau seama acum că tu faci parte din categoria celor care văd creștinismul și credința în general, printre altele, ca pe o luptă. Este o luptă. Spune-mi, tu ai, și aici cred că e o bună ocazie să trecem la subiectul următor, pasiunea ta pentru artele marțiale a fost motivată, potrivit propriilor tale mărturisiri, și de o nevoie de a descoperi sinele, Da. propriul sine. Așa este. Și ai avut și incursiuni în sedusă de fascinația filozofiilor orientale. Da. Și după ce ai făcut excursii la propriu și la figurat prin această lume fascinantă, te-ai întors la ortodoxie, te citesc din memorie, convinsă că Hristos este calea, adevărul și viața. Sigur, 100%. Cum a fost acest traseu și care a fost scânteia care ți-a adus ție în sufletul tău revelația asta? Am citit foarte mult. Am fost un copil care a citit orice, tocmai pentru că înțelegeam că aceste cărți sunt cheile mele spre libertate. Și pentru că citeam foarte mult, am pus mâna și pe cărți de filozofie orientală și de tot felul de religii și de credințe și de practici de tot felul, pentru că antrenorii mei le citeau, iar eu le găseam la ei. Și eram foarte atrasă și cred că e ceva foarte universal această atracție către lucruri de acest fel. În primul rând pentru că sunt necunoscute și acest mister mi se pare foarte seductiv și această seducție se transformă în cel puțin așa cum am perceput eu, dar am văzut și la alții, în această zonă a specialului. Tu ești special, tu ești altfel. Și toate zonele astea gri ale spiritualității, în care Dumnezeu nu-i Dumnezeu, e univers. Dumnezeu, nu-i pot spune lui Dumnezeu univers. Este greșit, este o eroare monumentală, pe care o făceam și eu la 16 ani, pentru că așa citeam în aceste cărți și la un moment dat mi se părea că dacă zic Dumnezeu, jenez oamenii, dar dacă zic univers, este digerabil pentru oameni. Și atunci foloseam cuvântul univers în loc de Dumnezeu. Într-un soi de pudoare lingvistică, Da, semantică. Da. Dar în acord cu reacțiile sociale. Înțelegând că este o eroare totală și o jignire înaintea lui Dumnezeu, să-i spui lui Dumnezeu univers. Dumnezeu a creat universul. Universul este o
partea creației. E creație, nu este Dumnezeu. E creat de Dumnezeu. E ca și cum aș spune fiului cuiva că este tată. Nu e tatăl, e fiul. Da, și atunci am înțeles că sunt nuanțe și că există ceva perfid în toate informațiile acestea, doar că nu puteam să deslușesc ce simt. Simțeam lucruri, sunt extrasenzorială de mică, am avut tot felul de înclinații de tot felul și cum poporul român a practicat ghicitul în cafea, ghicitul în boabe de porumb, datul în cărți și toate lucrurile astea împrumutate de la oamenii care s-au perindat prin arealul nostru. Evident că am fost atrasă și de aceste noi dezvăluiri despre manipularea timpului, despre manipularea oamenilor. Erau lucruri pe care voiam să le aflu, înțelegând că așa devin și mai pregătită și mai specială. Pentru că ăsta e sentimentul pe care se bate. Aici se câștigă oamenii. Ești special, ești altfel, ești reîncarnat din nu știu cine. E tot această bătaie a specialului, lupta. Dar asta e bătaie. Se bate omul cu aceste lucruri, se flagelează și omul habar n-are, în păcate. Și am fost și eu acolo, adică. Și atunci, cumva, ca și o imagine plastică, practic în jurul meu se acumulase foarte mult gaz de cunoaștere, multe cunoștințe, multe informații, pentru că ele nu sunt false, ele sunt adevărate. Ok, da. Sunt adevărate, dar nu e suficient să fie adevărate în arealul nostru omenesc. Și la 18 ani am primit o carte trasă la Xerox dintr-o zonă gri, foarte interesant, dintr-o zonă gri. Nu știu cu ce scop mi-a fost dată, dar ea a făcut total altceva. Efectul invers. Da, tot acel gaz, în tot acel gaz s-a aprins o brichetă și cartea se numește Mari Inițiația Indiei și Părintele Paisie. E cartea, nu știu dacă a convertirii mele, da, probabil că a convertirii, adică atunci când nu ești sigur de ceva, nu ești convertit, ești căutător sau, în fine, nu știu, te îndoiești și de asta cauți. Dar asta am înțeles, dar nu în minte. În toată ființa mea, în toată structura mea de ADN am înțeles cu toată puterea că Hristos e. El e. Nu e altceva. Deci stop cu toate celelalte. Nu este altceva. Și că forma lui cea mai reală este în biserică, în biserica ortodoxă, și el, cu adevărat, este în potir. Și altceva nu e. Și punct. Și atunci a fost punct. Și atunci a fost punctul în care chiar am pus punct și la propriu și la figurat, și în mine și în afară, înțelegând prin asta că a doua zi am plecat din toate zonele gri în care eram, în care produceam lucruri, eram foarte specială, foarte campioană, foarte deosebită, foarte, în niște medii destul de deosebite. Și am plecat. Mulțumesc, eu numai și de la antrenament și de la sală și din relații de prietenii, gri, totul s-a încheiat. Da. Și drumul tău spre teologie a fost ca un efect automat al acestei descoperiri? Nu. A fost, cred că, știi, ca la snooker, știi, dă cu manta, de fapt, să lovească în altă bilă și, de fapt, căutam altceva, să poziționăm o următoare mișcare. Așa a fost, în sensul în care această revelație nu m-a dus, ok, mă duc la teologie, absolut deloc, chiar deloc. Eu doream în continuare să plec în Japonia să devin campioană mondială de K1. Deci eram tot în acest obiectiv măreț, doar că voiam să-l fac cu Hristos de mână. Asta era modul diferit de a aborda lucrurile. Și îmi aduc aminte că eram în atelierul de pictură iconografică, pe care l-am început în clasa 12-a, și încercam să deslușesc la ce facultate m-aș putea duce. Pentru că mersesem la examenul de Japonia, acolo ne-au dat regulamentul intern pentru bursă și era prezență 100%. Adică trebuia să stau 10 ore pe zi în campus
Nu mă puteam antrena. Deci nu puteam să plec, de asta plecam. Să pot să am cazare, o bursă lunară din care să mă întrețin și eu să mă antrenez. Și a trebuit să spun pas Japoniei. Și ok, și ce facultate fac? Că totuși copilul premiant, cum să se rateze și să nu meargă la facultate? Adică nu puteam face asta nici mie, însă nici părinților mei, să nu merg la facultate. Dar la ce facultate să merg? La ANEVS nu m-a pasionat ideea, am fost să mă înscriu și când mi-a văzut dosarul școlar, doamna secretară s-a uitat la medii, s-a uitat la ce rezultate aveam, s-a uitat la mine și a zis... faci sport? Adică nu-i venea să creadă. Da. Și ai rezultate? Da. Ce rezultate? Campioană mondială. Și mai vrei să fii? Păi de asta sunt aici. Atunci ăsta și du-te la orice facultate vrei tu. Da, deci întâmplare reală. Și am crezut-o. Am crezut-o. Mi-am luat dosarul, l-am băgat la supra și am plecat. Și dar unde să mă duc? La limbi străine mi se părea, nu vreau să jignesc pe nimeni, dar mi se părea ușor, mi se părea facil, ca și nu mă atrăgea, nu mi se părea ceva de o dificultate, chiar dacă orice poate deveni dificil atunci când aprofundezi, desigur. Dar nu mă atrăgeam. Ok, și eram în aer. Și eram la pictură, în clasa 5-a, profesoara mea de religie ne spunea foarte des, și nu știu de ce, probabil să aud, cele mai grele facultăți sunt facultatea de medicină și cea de teologie. În continuu. Și eram foarte mândră că eu mergeam la medicină. În clasa 5-a știam sigur că vreau să fac medicină și eram foarte mândră că Vei face o facultate dificilă. cea mai grea. Alături de alta, dar pe aia nu auzeam. Și pictam și o aud pe profesoara mea de pictură spunând că uite ce interesant, anul ăsta cel mai tare prof de la teologie ia grupă nouă, an nou de artă sacră. A fost coleg cu mine, un super tip. Și eu am auzit cel mai tare prof și teologie. Și în minte am auzit, gata, mă duc să mă înscriu. Nu știam exact ce probe se dau. M-am pregătit așa minim cât am avut timp și m-am înscris. M-am dus la examen, a durat examenul 7 ore și după un antrenament m-am dus cu unul din antrenorii de atunci să vedem rezultatele. Și mă uit pe foaie și nu eram pe listă. Deci am simțit că leșin. Și mă mai uit odată și nu eram pe listă. Și mă întorc și spun antrenorului, nu sunt pe listă. N-am intrat. Mă albisem la față și se uită și el. Și se uită la mine, ia mai uită odată. Și mă mai uit odată. Și zic, nu sunt pe liste. De-aia mai uită odată. De-aia începe cu 1. Și eu ridic ochii, intrasem prima. Că nici nu am gândit că aș putea să fiu pe... 1 nu era un număr pe care eu să-l citesc. Intrasem prima și cu bursă. Și atunci a fost așa, oh! Deci aici trebuia să fiu. Și într-adevăr, profesorul meu de an, absolut deosebit, un mentor, deci încă unul pe care l-am găsit în următoarea etapă educațională. Și m-a ajutat să pot participa, să pot pleca de la școală când aveam competiții. Pentru că facultate grea. Deci ce spunea profesoara mea de religie, a făcut click atunci la cursul de pictură, cel mai tare prof, teologie. Deci stai, medicină și teologie. Și eu vreau să fac cel mai greu. Da. Și ai făcut artă sacră. Artă sacră, da. Și un pasionat pictor de icoane. Cred că mai mult trudit decât pasionat. Spune-mi, te rog, ai vorbit cândva de diferența între pictura laică și pictura icoanelor. Da. O poți detalia? În pictura laică e foarte ușor să pierzi contactul cu Dumnezeu. Și să lași tot felul de lucruri să se așterne pe pânză, cărora să le dai chip și asta e un mare pericol. Când am început așa să pictez mai serios, duhovnicul meu de atunci mi-a spus vezi să nu pictezi demonic. Și m-am speriat, pentru că nu asociasem niciodată pictura laică cu ceva demonic.
Apoi am înțeles că e foarte ușor să se infiltreze gânduri de genul ăsta și să creezi imagini de genul ăsta, care sunt foarte periculoase, pentru că au putere. Imaginea are putere. Pentru că Categoric. prin ea naști chipuri și depinde ce chipuri naști, care altfel n-ar avea. De fapt, nu pentru toată lumea, pentru unii au. Da, dar când le pui pe pânză, devin vizibile pentru toată lumea. Și aici este cumva pericolul, riscul picturii laice. Interferențe. Treaba asta cu muza, nu e ceva cu care eu să mă identific. Muză, mă inspiră oamenii și emoțiile. Alte muze eu n-am simțit. Și nu cred că sunt de bun augur. Din ce am văzut la alți artiști, care nu-i judec, dar înțeleg de ce se duc în astfel de zone. E foarte apetisant. Și nici nu-ți dai seama. În momentul în care vinzi un astfel de tablou repede și pe sume mari, repeți. Și nu-ți mai dai seama. Și este iepurele alb care te trage într-o gaură și te trage și te duce și pierzi contactul cu realitatea. Și așa este. Iar la pictura iconografică este ceva din altă sferă. Aș spune că nu e chiar pictură. O legai de o anumită stare de prezență. Sigur. Te citesc din memorie. Sigur că da. Sigur În ce că ar da. consta această stare de prezență? E starea de la rugăciune. Este aceeași. E întâlnirea cu persoana sau momentul pe care îl pictezi. E o întâlnire. E o întâlnire. Un tablou laic nu e o întâlnire. Chiar dacă faci un portret, nu e o întâlnire. Nu te conectezi. Nu devine obiect transcendental. El e un obiect decorativ, estetic, care spune o poveste. Nu contează. Icoana devine obiect transcendental. Adică ea devine un vas prin care se coboară ceva. Sau cum spuneau cei din artă, că sunt ferestre către cer. Da, pot fi ferestre către cer. Mai degrabă aș da volumetrie și aș spune că sunt chiar vase care primesc informație și har și altceva. Nu e neapărat artă și pictură. Adică nu poți transfera pictura în artă iconografică. Eu pictam de la 7 ani în școală de pictură, cu școli de pictură absolvite pe lângă școala normală și când m-am dus la icoane dintr-o frustrare personală, pentru că voiam să pictez o icoană și, evident, de la 7 ani am fost foarte pasionată de Vincent van Gogh și i-am reprodus, cred că, toate picturile, sau, în fine, cele pe care le-am găsit ca imagini. Și îmi plăcea foarte mult să reproduc, foarte mult. Am reprodus Toulouse-Lautrec, chiar foarte bine, chiar mă pot lăuda cu asta. Foarte, foarte bine. Îmi plăcea foarte mult să fac reproduceri. Înțelegând că trebuie să înțeleg ce a vrut să spună pictorul prin tușa aia, de ce a pus-o așa, de ce a pus-o altfel, era o cazna mea de a înțelege ce a vrut să spună și să pun și eu înțelegând același lucru. Și pentru că aveam această predestinare a vizualizării unei alte imagini, am luat o icoană să o pictez. Hai să pictez și o icoană. Nu ieșea. Nu că urât. Ca și cum nu știam să pictez nimic. Dar total. Și eram frustrată de acest lucru. Bine, nici nu-mi plăceau prea mult icoanele ca estetică. Nu înțelegeam de ce au chestiile astea negre sub ochi, de ce au chestiile astea albe așa, ca și cum sunt indieni, amerindieni. Nu înțelegeam ce sunt, de ce sunt așa, de ce arată așa, de ce sunt încruntați. Nu-mi plăcea foarte mult. De ce au pielea atât de neagră. Nu pot să zic că icoanele erau lucruri pe care să-mi placă. Dar la 18 ani, atunci, în momentul revelației, mi s-a întors ochiul. Pur și simplu. Și m-am dus la biserică și am văzut icoana lui Hristos și am văzut-o altfel.
Da, Conform propriei mărturisiri, prima icoană pictată este chiar da, Mântuitorul pe care i-a dăruit-o Maicii Siluana. da, Cum a primit-o? da, așa Cum a este. primit-o? Cum a primit-o? Nu înțelegea ce vede și a zis, dar parcă e făcută de un copil. Chiar de un copil era Pentru că făcut. eu îi dăruisem niște opere de mare statut iconografic și de fapt, ăsta a fost ultimul dar pe care l-am făcut, această icoană. De fapt, e un carton foarte vechi, pictat și zice, dar parcă e făcut de un copil. Zic, da, de mine, când aveam 7 ani. Și a fost foarte impresionată. Eu am doar o copie după. Am făcut o poză și o păstrez în atelier, litografie și chiar e icoană și e pe perete. Dar e foarte interesant că mi-aduc aminte când ne-a dat doamna de la școala de arte plastice, de muzică și arte plastice numărul 2 din București, când existau aceste secții. Și ne-au dat un teanc așa mare de coli și erau imprimate icoane. Să ne alegem să facem prima icoană. Și m-am uitat și mi-aduc aminte că am văzut niște îngeri, mi s-au părut interesanți și am dat mai departe și știam că e Dumnezeu. Nu știam că e Hristos, adică nu aveam nu știam care e diferența. Știam că e Dumnezeu. Nu, Doamne, Doamne, nu prea am avut zona asta de Doamne, Doamne. N-am fost un copil cu diminutive, am fost mai abruptă în maturizare și l-am văzut pe Dumnezeu și am zis, le iau pe Dumnezeu. Și mi-aduc aminte foarte clar cum îi pictam aceste bose, se numesc, din frunte, adică blicurile de lumină finale, care sunt rotunde. Și mă gândeam de ce are 2 puncte albe în frunte. Zic, poate e însemnat. Și citisem atunci 3 feci cu stea în frunte, 3, parcă, așa se numea basmul. Și mă gândeam că poate e așa însemnat cum era în basme. Și încă o chestie foarte faină legată de semantică. Mult timp, da, pentru mine e mult timp. Cred că până în clasa 6-7 la Crez și am înviat a 3-a zi după scripturi. Eu credeam că scripturile sunt niște paravane de alea după care te schimbi. Și am înviat după, ca să nu-l vadă lumea. Și după chestiile alea, da, deci, da. Pot să las puțin planul dialogului nostru deoparte? Sigur. Câteodată sunt provocat de ispita de a fi mai puțin riguros. Super. Lăsăm puțin planul dialogului Nici eu deoparte. nu sunt atât de riguroasă pe cât par. Pe cât pari. Și știi ce, într-o paranteză pe care o deschid, uite, cu acordul tău, vreau să spun că te privesc și descoper un fel absolut fermecător de a te raporta tu la tine. Ce frumos. E un fel de a-ți lua o distanță. De a-ți lua distanța față de tine care erai acum nu știu câți ani. De a te vedea și cu un soi de plus de severitate, un plus de înțelepciune, un plus de autoironie și te întreb dacă intrăm în zona asta. Tu ai fost, să o numim, în viața laică, ahtiată după succes. Da. Succesul în sine te poate sminti. Sigur. Succesul în sine te poate face foarte mândru, te poate face trufaș, te poate duce tu când i-ai dus primul trofeu, sau simbolic, Maicii Siluana la Antalya, m-a dat afară că nu-i plăcea. Nu, dar te-a atenționat că vezi că ești insuficient de smerită. Nu, mi-a spus așa. Eram foarte smerită și eram așa... E falsă smerenia ta. Îți vezi că nu e adevărat. Și cum să nu? Eu o iubesc pe fata cu care am luptat. Păi da, pentru că ai bătut-o, că dacă te bătea ea să vezi. Bun. Și mi-aduc aminte, din nou citesc din memorie o foarte frumoasă definiție pe care tu dădeai smereniei. Și din nou citesc din memorie. Smerenie este un gol în om lăsat să fie umplut de Dumnezeu. Da, așa este. Pentru cei care ne urmăresc, cred că ar fi util să detaliezi. Da, smerenia e un gol. Te simți provocată ca la școală, ca la examen? Nu, mă simt ca și cum vorbesc cu un prieten. Ești foarte bine, minunat. Da. Mândria
cel puțin în ceea ce mă privește, și pentru că am fost acolo în toate locurile pe care le-ai spus, am fost și eu. Trufașă, arogantă, sarcastică, foarte sarcastică. Asta e exponențial cu inteligența în general. Ironică, nu față de mine, evident. Și astea toate vin atunci când ai păreri despre tine. Când eu știu cine sunt și am o părere foarte bună despre mine și atunci e suficient, sunt autosuficientă, pentru că părerea mea este cea care este în mine și cu ea mă raportez la orice. Și cu ea mă uit și la tine. Smerenia e un gol. Smerenia e un gol pentru că atunci când te smerești nu mai ai nicio părere despre tine. Știi cât de multă nimicnicie e în om. Și atunci lași tot ce știi și lași gol, pentru că nu ai ce să spui înaintea lui Dumnezeu, nu ai ce să spui. Nu ai cum să-ți spui parte, nu ai cum să-ți dezvălui nimic din ce crezi tu că știi, pentru că nu știe nimic. Și smerenia e un gol în care vine Dumnezeu și umple cu ce știe El. Și de acolo, din golul ăla, cred că te poți uita și la ceilalți și poți chiar vedea. Pentru că cred foarte mult că smerenia e cheia oamenilor moderni. Asta ne lipsește. Tare. Da, golul. E plin de prea multe lucruri. Și ne teamă, adică cred că e o frică. De fapt, cred că e frica singurătății. Și, de fapt, singurătatea ce e? Un gol. Dar, de fapt, singurătatea nu e un gol. E doar singurătate. Golul real. De fapt, singurătatea e lipsa iubirii. Asta e, de fapt. Nu singurătatea e problema, ci iubirea e problema. Pentru că dacă tu iubești, nu ai cum să simți singurătate. Pentru că iubirea suplinește. Revenind la smerenie, da, cred că e un gol și dacă ar fi să-l auzim, este tăcere. Care nu mai tot explici de ce. Nu mai tot explici cum sau cine-i de vină. Ci o lași pur și simplu și golești tot ce e acolo. Ce se așează e ce vrea Dumnezeu pentru tine. Cum îți spune? Asta-i smerenia. Și de acolo te poți uita la tine, în primul rând. Și de-abia atunci te poți uita și la ceilalți. Pentru că altfel e o privire inegală și de sus. Te uiți la toată lumea dintr-un loc. Cristiana, cred că în paranteza asta am putea rămâne încă 24 de ore. Da, și eu cred. E foarte interesant. Neapărat trebuie să mai organizăm un dialog pe subiectele astea, dar trebuie să fac datoria și să mă întorc la planul dialogului. Da. Cu regret, cu mare părere de rău. Și în același timp, și cu părere de bine, poți să spui și mie. Da. Cruce. Te rog frumos, sunt foarte onorat și foarte bucuros că o porți prima oară. Da. Poate că și cei care te privesc ar trebui să știe povestea din spatele ei. Această cruce este o distincție. Pentru că așa trebuie numită, cruce. Da, este Știi o cruce. că vorbim de semantică, lumea modernă fuge și astăzi de adevărul cuvintelor. Închid paranteza, că mă lansez și eu și cred că, da, te rog, îți dau ție microfonul. Așa e dreptate. Da, așa este. Este o distincție, cea mai înaltă distincție pe care o primesc mirenii, adică cei care nu fac parte din clerul bisericesc. Crucea Sfântului Ierarh Dosoftei. Am primit-o anul trecut, în noiembrie, pentru promovarea culturii și a credinței creștine prin sport și artă. La Iași, evident. Mi-a fost dăruită de Mitropolitul Teofan într-un cadru festiv în care noi am prezentat filmul în cadrul festivalului Quo Vadis, am prezentat filmul nostru Tercono, o poveste mongolă, și a fost premiat. Și surpriza seriei a fost că am mai fost chemată încă o dată pe scenă pentru a fi mânată această distincție absolut fenomen. A fost un fenomen pentru înțelegerea mea. Pentru că întotdeauna m-am simțit cumva rebela, care oscila așa, neînțeleasă. Adică ne place, dar totuși o ținem la distanță pentru că intră în ring, cum se împacă asta cu biserica. Are sens, facem o emisiune cu ea, o primim, o ascultăm, dar
mai vedem. Așa, cam așa ceva. Înțeleg și înțeleg perfect de ce. Desigur. Înțeleg. Și tocmai că am înțeles, nu am avut niciun fel de așteptare în general și n-am alergat după distincții de genul ăsta. Nu că nu mă bucură, nu pot să fiu ipocrită să spun, mie nu-mi trebuie, nici nu mă gândesc. Nu-mi trebuie, dar mă bucur de ele și dacă există realități de genul ăsta, mi le și doresc, dar din cele mai copilărești motive, adică aproape motive naive, știi, ca pictura naivă. Și e naivă, e stângace, dar îți place. Cam așa. Astea sunt motivele mele pentru care sunt onorată să primesc distincții. Adică am cataloage de diplome întregi. Și această cruce este, de fapt, zona de ok, te vedem, ești și ești a noastră. Și asta a fost foarte puternic pentru mine. Pentru că, în sfârșit, am putut să fiu considerată de acasă. E o oficializare a unei apartenențe. Da, apartenență, exact. Ăsta era cuvântul. Cristiana, hai chiar că trebuie să închidem paranteza, că ne întoarcem la treburile noastre și dacă tot ai pomenit de film, următorul punct pe planul meu de dialog era filmul, cariera ta artistică, cariera ta de actriță, cea mai bună actriță premiată de indieni, un premiu mare luat la Moscova, acolo unde filmul are tradiție și unde există o școală puternică de film internațională. Zi-ne două vorbe despre acest film și despre ce e în spatele lui. Tercono, o poveste mongolă, este un film născut din imaginația și talentul de scriitor și de istoric al soțului meu, Octavian Budică. Cel care a creat conceptul, a coscris scenariul și a fost one-man show pe setul de platou. Este visul nostru, practic, de a face un film care a fost, practic, de foarte mulți ani, doar că el s-a metamorfozat din diverse zone, de la ideea noastră principală, la ce s-a născut până la capăt. Este inspirat, practic, de mine, în sensul luptătoarea războinică, care, printr-un moment atipic, întâlnește adevărul și se schimbă. Și aceasta este Tercono, o prințesă războinică mongolă, care, traversând teritoriile Valahiei românești de atunci, are parte de o întâmplare foarte deosebită, care îi schimbă viața. Și povestea este atât de universală, încât a avut un impact foarte mare în toate festivalurile din toată lumea unde a fost prezentat. Și mesajul este de credință. Cum un om foarte neașteptat se poate schimba. Atunci când trăiește ceva care nu poate fi explicat rațional. Da. Și asta este Tercono. Face parte din proiectele comune al tău și al soțului tău. Exact. Nu este unicul proiect comun. Nu. Știu că voi lângă Mediaș aveți și deschise școli pentru copii de pictură, de toate felurile marțiale. Și de arte marțiale. Da. Ne vorbești puțin și despre aceste proiecte? Suntem la început, în sensul, noi am mai antrenat, desigur, avem experiență în zona asta. Eu cu copii destul de vast am antrenat în școlile internaționale din București câțiva ani și am și talent și îmi și place foarte mult. Soțul meu a avut sală în București, e cel mai tânăr antrenor de arte marțiale din România, cu club înregistrat. Avem istoric, doar că am avut așa emoții în a începe, pentru că cumva ne-am retras acolo într-o zonă idilică pentru a lucra și pentru a crea și cumva ieșiți din stresul cotidian al Bucureștiului, în care ne-am născut amândoi. Dar pentru că a fost foarte multă cerere și mulți părinți veneau către noi să ne roage să facem ceva pentru copii. Pentru că sunt foarte mulți copii. Acolo în Valea Târnavelor sunt 1000 de copii
care au nevoie de direcție. Și noi cu putere spunem că le putem da o direcție bună. Și suntem bucuroși că sunt foarte mulți copii care vin. Sunt altfel de copii, în sensul că sunt diferiți față de cei de la oraș, pentru că nu au atât de multe distracții și nu sunt atât de mult împărțiți. Și atunci sunt aviși să știe lucruri. Vor să știe lucruri, deși nici nu știu că vor să știe lucruri. Și asta e, de fapt, antiteza între ce este și ce ar putea să fie și ei nu știu. Cumva asta le generează ceea ce lucrăm cu ei. Să afle ce e cu ei de fapt și ce talent au și ce valoare au și că au voce. Ce spuneam la început, în principal e izvorât din experiența aceasta cu ei, pentru că acum îi cunoaștem și vedem că sunt copii cărora le trebuie o voce. Le trebuie voce și să știe că sunt vii și că vocea lor contează. Doar că asta e imperios necesar să se așeze pe valoare. Adică, da, vocea ta contează când chiar ai ceva de spus. Altfel este ceva politically correct în care toată lumea vrea să zică ceva, dar tot ceea ce auzim e non-valoare. Și atunci o voce ar fi bine să spună și lucruri de valoare ca să însemne ceva și să creeze ceva în societate. Eu personal simt că România a pierdut câteva generații și e cazul să nu le pierdem și pe cele noi. Mi-ai citit în secret planul de dialog. Da. Da. Te-am prins. Da. Ai fost confruntată, nu puteam să nu vorbim puțin și despre România, pentru că tu ai cucerit pentru tine și pentru România numeroase distincții, dar ai fost confruntată și cu numeroase prejudecăți. Sigur. Ai mărturisit-o tu însăți. Cum ai depășit acele prejudecăți despre originile tale românești? A trebuit să demonstrez. De obicei nu-mi place să demonstrez, pentru că atunci când demonstrezi consum foarte multă energie, pentru că intri în percepțiile oamenilor, iar percepțiile oamenilor sunt foarte greu de dărâmat atunci când depui efort, pentru că acțiune și reacțiune. Când tragi un lucru, el trage înapoi cu aceeași forță. Și atunci e foarte greu să dărâm percepții dacă asta e intenția. Dar asta a trebuit să fac, pentru că erau foarte agresivi și a trebuit să iau taurul de coarne și să le dărâm percepțiile și la propriu și la figurat și da, și la propriu uneori. Ce am văzut că funcționează cel mai bine este să faci lucruri total neașteptate și pe care nu le anticipează. Pentru că n-ai româncă. Dar dacă într-un anumit context te porți absolut impecabil, păi stai că e româncă, nu e... Știm noi cum? Nu. E mai educată decât voi toți. Să nu uit că în tabloul pe care sunt pe care să-l finalizez, apare acolo și o culoare specială de româncă impecabilă. Doamne ajută! Mă întorc la... știu, mărturiseai cândva că ai fost tentată în tinerețea ta rebelă să pleci din țară, Da, mai ales după sigur. experiența formidabilă de la Tokyo, Sigur. la 16 ani și într-un final te-ai răzgândit. Da. De ce? M-am răzgândit, la început m-am răzgândit cu forța, pentru că nu se așezau lucrurile ca eu să pot să plec și nu doar să plec, nu asta era obiectivul, să plec. Era obiectivul să plec și să fac treabă, ce doream eu, să câștig titluri mondiale. Asta, o paranteză, acum ți-am luat modelul de discuție, îmi place mult, o paranteză, sportivii noștri care merg la Olimpiadă, să mă calific la Olimpiadă. Bravo! Ce fac sportivii noștri la Olimpiadă? Se califică la Olimpiadă. Nu, vreau să iau medalie la Olimpiadă, vreau să câștig Olimpiada. Deci nu e ideea să particip la Olimpiadă, trebuie să câștig Olimpiada. Așa și eu. Nu vreau să plec din țară, voiam să plec să fac ceva în țările în care mergeam și nu mi s-au aliniat lucrurile. Apoi chiar am avut așa o zonă
ciudată, în fine, de sus, în care pur și simplu mi s-a închis poarta, adică nu pleci. Aveam hârtie la ambasada SUA să plec în Las Vegas pentru pregătire, cu chemare de acolo, cu tot ce presupunea acel angrenaj și persoana care trebuia să mă susțină financiar, un om de afaceri, care putea să facă un gest de genul ăsta. În noaptea de dinainte să-mi trimită banii ca eu să plătesc bilete de avion și sala acolo în Las Vegas trebuia plătită. Am avut un vis, eu înaintam într-un tărâm, eu am fost fascinată întotdeauna de basm și de Petre Ispirescu și de basmul românesc. Cam de mulți aceea, dintre noi, da. Da, de aceea mi-a picat basmul și la capacitate și la BAC, tot basmul. Deci a fost, am închis arealul educațional cu basmul și eram într-un vis exact ca fata care se duce să-și găsească mirele plecat în alte hotare și mergeam prin niște smârcuri, prin niște mlaștini, cu ceață, și înaintam foarte greu. Și era pustiu și o casă acolo părăsită și mă duceam înspre Las Vegas. Ăsta era drumul. Și văd de la depărtare și singura dată când am... Asta n-am mai povestit nimănui. Foarte interesant că o pot spun acum. E și singura dată când am visat așa ceva. Pe un cal imens, împărăteasă, Maica Domnului, venea dinspre direcția în care eu voiam să merg și se ducea în România. Și eu am văzut-o, am știut că e Maica Domnului. Era înveșmântată într-un roșu englez, exact cum e pictată la Biserica Sfântul Elefterie din București de Părintele Arsenie. Și eu mă uitam că de ce nu vii cu mine, că eu mă duc în Las Vegas, hai cu mine că trebuie să mă ajuți. Cum tu te duci înapoi în țară? Și m-am trezit și am avut așa un sentiment că eu mă duc acolo, dar nu mă duc cu Dumnezeu. Așa, ceva de genul ăsta, ca o scindare. Și în acea zi m-a sunat cineva să-mi spună că omul acela de afaceri a avut o problemă, i s-a pus propriile pe conturi, nu e într-o situație legală bună și nu mă mai poate ajuta. Și am alunecat la Las Vegas. Și n-am plecat în Las Vegas la 20 de ani. Și bine am făcut. Adică n-am făcut eu. Eu n-am făcut nimic. Doar am zâmbit, dar ce am făcut, am zâmbit, nu m-am răzvrătit, pentru că atunci când m-au sunat să-mi spună, am zâmbit. Pentru că știam că asta a însemnat visul. Iar smărcurile prin care eu înaintam nu erau favorabile. Mai notez ceva, zâmbetul tău fermecător și foarte sugestiv este și în tabloul meu. Mulțumesc. Pe care nu-l pot finaliza fără să te mai provoc cu 2-3 explicații. Dar țin să te asigur că e doar un prim tablou. O să mai facem și altele. Știu că de la 2 tablouri în sus deja trebuie să punem de o expoziție. Facem o expoziție, pentru că ai spus cândva ceva minunat, definind excelența. Tu ai zis că excelența nu înseamnă să fii locul 1, înseamnă să trăiești cu sentimentul onoarei. Da. Te explici? Da. Ce onoare! Onoarea e să pui capul pe pernă și să poți să zâmbești liniștit, fără să te simți rușinat. Onoarea este să știi că nimeni nu te privește, dar să te porți impecabil. Pentru că există lucruri nevăzute și lumea nevăzută există, deci cineva mereu te vede și nu vorbesc aici de alte lucruri decât de lucrurile nevăzute, de lumea nevăzută, de care suntem înconjurați, nu suntem niciodată singuri. Onoarea e să mă pot uita în ochii tăi și atât, fără niciun gând, fără niciun agenda ascunsă, fără niciun plan, fără niciun... Asta e onoarea. Și cred că eu când trăiesc așa, sunt într-o excelență a mea umană, cu mine însă. Și sigur, nu mi iese mereu, dar mereu mă trag înspre asta.
Ăsta este borderou pe care eu îl pun peste mine în fiecare seară și mă autoevaluez. Și când este cu brio, zâmbesc liniștită, dar nu lipsită de atenție. Pentru că imediat se întâmplă ceva și se șterge tot. Și atunci întotdeauna atenție, pe atenție, dar pare așa că e cu foarte mult efort. E cu foarte mult efort până nu mai e cu foarte mult efort și devine un fel de a fi. Și atunci pur și simplu te tragi automat la lucrurile astea. Și orice e disonant te zgârie pe ureche. Și nu mai, în primul rând, față de tine însuți sau însăți, imediat le așezi. Dar cel mai important, și cred că e mai important asta, nu le mai poți accepta în jur la oameni. Și poate părea intransigență, mie mi se pare că e curățenie. Și da, uneori, ca să te păstrezi în excelență, cred că e nevoie de acest lux al selectivității. Eu chiar cred că asta înseamnă să fii bogat, să-ți permiți să fii selectiv. Nu toți ne permitem, eu sunt privilegiată. Și sunt mai mulți oameni în jurul meu care mă ajută și mă susțin să am acest privilegiu, să fiu selectivă. Și sunt foarte recunoscătoare pentru asta. Și eu dau înapoi 100% din ce sunt eu. Inutil să spun cât de recunoscător sunt eu că te-am avut astăzi invitat. Și eu mulțumesc foarte mult. Ascultându-te pe tine, m-am gândit de nenumărate ori la producătorul pe drept cuvânt Andrei Năstase, care ne urmărește în direct și care trebuie să facă un rezumat al dialogului nostru. Va avea o sarcină, o caznă foarte dificilă. Și nu închidem, am zis 2-3 provocări. Okay. A doua e motivată de faptul că noi trăim într-o lume pe care o să o disecăm cu o altă ocazie. Sigur. Dar știi că e o lume din ce în ce mai dezordonată. Ca să folosesc doar un eufemism. Da. O lume care își caută repere și le riscă să le piardă. O lume fără busolă. O lume marcată, printre altele, și de imense lașități și de o frică ce începe să corupă oamenii într-un fel dezolant. Și tu vorbești despre o virtute importantă pentru a face față și pentru a încerca să găsești un punct de reper în lumea asta în dezordine. Curajul. Și face aluzie adesea în luările tale de poziție la zicerea lui Iisus. Îndrăzniți, eu am biruit lumea. Da. Te rog, din nou, te provoc să pledezi, să fii avocatul acestui îndemn. Cred că cel mai des văd oameni care sunt înfrânți pentru că nu au avut curaj să-și urmeze visul, să-și urmeze menirea, să devină, pentru că nu au avut curaj. Și, în general, au fost mânați de această zicală. Ce o să zică lumea? Și eu i-aș întreba, voi, toți cei care v-ați întrebat ce o să zică lumea, până la urmă, ce a zis? Și atunci, pe plan social, îndemn oamenii să-și biruie frica și să aibă curaj să devină. Și nu doar ca și cariere, dar și ca și cariere, dar ca ei, ca oameni, să devină oameni. Asta mi se pare cel mai mare curaj pentru oameni, să devină oameni, pentru că acolo sunt cei mai mari monștri în oameni. Și monstru e atâta timp cât îl vezi, când îl vezi prima oară. Te iei cu el de mână, nu ți se mai pare așa monstru. Se lipește de tine, nu-l mai vezi, devine ceva familiar. Și în momentul în care te uiți în oglindă, îl vezi. Acest pas al uitatului în oglindă, în care să vezi ce e pe tine, ăsta e cel mai mare curaj al omului, că se poate întoarce. De fapt, asta e lupta nevăzută. Și de asta e atâta luptă pe om. Și nu că eu văd credința ca pe o luptă, ci aproape îndrăznesc să spun că asta e. Lupta, de fapt,
nici nu știu exact cum să definesc ideea de credință. Ce înseamnă ideea de credință? Ce înseamnă exact? Înseamnă întoarcere. Că omul ca și ființă după chip și asemănare, oricât de jos ar cădea, oricât de josnic ar fi, are această calitate de fiu care oricând se poate întoarce. Oricând. Atâta timp cât are puls și în care este în acest organism, care nu-i de lepădat. De asta facem sport, de asta ne îngrijim, nu-i de lepădat. Și atunci, asta e cea mai mare calitate a omului, că atâta timp cât suntem în trup și ne bate pulsul, ne putem întoarce. Și asta e lupta. De asta e dezordinea de care spuneai. Ca nu cumva să te întorci. Atât de Pierdut multă a fost, dar s-a găsit. Exact. E atâta dezordine ca nu cumva la un moment dat să te oprești, să te uiți în oglindă și să te sperii și totul să îndrăznești. Eu am biruit lumea. Îndrăzniți, eu am biruit lumea. Și asta e îndrăzneala cu noi înșine, în primul rând, și cu cei din jurul nostru, care, desigur, își pun amprenta asupra noastră uneori decisiv. Dragă Cristiana, o ultima din cele 3. Când aveai 3 ani, te vedeai nemuritoare. Da. Cum definești tu nemurirea? Toți suntem nemuritori. De când ne-am născut, suntem nemuritori. Nașterea, de fapt, presupune nemurire. Fiecare zâmbet e nemurire. Fiecare gest bun e nemurire. Fiecare moment în care suntem onorabili e nemurire. Nemurirea este o sumă de crâmpeie de Dumnezeu în noi. Pentru că nu putem fi totali. Și atunci Dumnezeu adună ceva mic, cu ceva mic, cu ceva mic, să facă ceva din noi. Ca să ne facă nemuritori. Dar nemuritori cu El, nu nemuritori fără El. Da. Evident că nu exista o închidere mai emoționantă și mai poetică decât asta. Îți mulțumesc din inimă pentru prezența ta în acest studio. Eu m-am străduit ca pictor să croiesc un tablou care să fie cât mai fidel Cristianei. Sper să fi reușit într-o bună măsură. Dacă ar fi să-l intitulez, știu că e un tablou laic, uitându-mă retrospectiv la dialogul nostru și la tine, la românca impecabilă pe care o reprezinți, repet, știind că este un tablou laic, eu știi cum l-aș intitula? Pe drept cuvânt, o icoană. Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu!